Dragi bunicuței dragi, astăzi m-am gândit să vă citesc o poveste foarte interesantă. Sunteți pregătiți? V-ați așezat comod? Bine, atunci să înceapă povestea. Departe, undeva pe tărâmul fermecat al culorilor, trăia odată 3 zâne surori, care de care mai frumoasă și mai generoasă. Cea mai mare avea părul lung, de un albastru închis, precum adâncul mărilor, ochii vioi, cu gene lungi, mătăsoase ca noaptea de vară. Ea era zâna apelor, a mărilor și a oceanelor, a lacurilor, ale căror profunzimi nu puteau fi pătrunse de ochii pământenilor. Era împărăteasa văzduhurilor transparente din necuprinsele nopți de vară și a oglinzilor limpezi ale lacurilor de munte. Ea stăpânea singură peste veșnicii, demnă, liniștită și puternică. Împărăteasa nopților era însă tristă. Ea nu-și văzuse surorile de foarte multă vreme. Atât de mult timp trecuse că și uitase cum arătau. Obosită de atâtea călătorii printre stele, adesea adormea și cădea într-un somn greu ca uitarea. Abia când se trezea, zâna albastră domolea apele învolburate și cerurile negurate, picurând un strop din azurul ei fermecat peste ele. Ei, și atunci cerul se însenina și apele se limpezeau, ca prin farmec, căci ea era împărăteasa albastră. Și departe, foarte departe, stăpânea sora mijlocie, zâna răsăriturilor și a pusurilor însângerate, stăpâna flăcărilor și a jăratecului. Ea era caldă și bună ca o pâine din cuptor, avea obrajii roșii ca 2 mere, buzele zmeurii și părul roșu ca para focului. Purta o mantie lungă roșie și o diademă ca o dimineață de vară. Uneori însă ea obosea și se lăsa cuprinsă de somn. Ei, și atunci, copii, pădurile și câmpiile ardeau sub dogoarea neîndurătoare a secetei. Ierburile, florile și copacii se ofileau. Dar când stăpâna focului se trezea, flăcările se domoleau, vietățile se trezeau la viață, înfloreau trandafirii și garoafele roșii, macii înviorau marginile grădinilor, merele dădeau în pârg, iar căpșunile și cireșele bucurau copiii. Ea era împărăteasa roșie. Cea mai mică zână avea părul bălai, lung până la călcâie, purta straie de borangic cu maramă aurie și legătoare, adică cingătoare, de gălbenele. Zâna cea mică cutreiera câmpiile și cocea spicele de grâu, înflorea în poieni narcisele galbene și lalelele. Ei, când adormea, florile se veștejau. Frunzele uscate acopereau pământurile, vânturile toamnei măturau ierburile și petalele moarte. Papagalii galbeni o trezeau pe zână și atunci râdea veselă prin livezi. Caisele și corcodușele se coceau, dovlecii se umflau în pântece, floarea soarelui zâmbea, lămâile dădeau un rod. Mezina era bogată și puternică, avea tot aurul din lume și stăpânea căldura soarelui. Ea era împărăteasa galbenă. Spre seară, fluturii galbeni s-au întâlnit cu razele roșiatece ale asfințitului și cele 2 zâne, cea mijlocie și cea mică, s-au regăsit. Ele au întins brațele să se îmbrățișeze și atunci, minune, copii, fluturii au devenit portocalii și pe pământ au apărut pentru prima dată portocalele. O nouă culoare apăruse în lume, portocaliu. Târziu, în noapte, ei au pornit să-și caute sora mai mare. Au găsit-o. Dormea și tot aerul era înghețat pe tărâmul ei, iar apele tăcuseră în adâncul lor albastru. Împărăteasa galbenă i-a trimis fluturii ei galbeni să o mângâie și să o trezească. Și atunci, pentru prima oară,
iarba a înverzit, pomii au înfrunzit, lumea avea o nouă culoare, verde. Împărăteasa roșie a stropit-o pe zâna cea albastră cu roa trandafirie a dimineții și minune. În acea clipă liliacul a înflorit, clopoței mov au umplut parcurile, iar fluturii violet zburau pretutindeni. Zâna dăruise și ea pământului o nouă culoare, violetul. Bucuroase că s-au întâlnit, zânele surori și-au strigat vesela mamă. Le întâlni într-o lumină albă, adevărată, născătoarea a tuturor culorilor, albastru, roșu, galben, portocaliu, verde și violet. Sper că v-a plăcut povestea și nu uitați, copii, amestecul dintre culoarea roșu și galben ne face să obținem culoarea portocaliu. Albastru amestecat bine de tot cu culoarea galben ne face să obținem culoarea verde, iar amestecul dintre roșu și albastru ne va face să obținem culoarea violet. Vă iubește bunicuța!